floare albastră. Iar te-ai cufundat în stele și în nori și în ceruri înalte, de nu mai uita în calte sufletul vieții mele. În zadar râuri și soare grămădești în a ta gândire și câmpiile asire și întunecata mare. Piramidele învechite urcă în cer, vârful lor mare, nu căta îndepărtare fericirea ta, iubite. Astfel zise Mititica, dulce. I-a spus adevărul. Eu am râs, n-am zis nimica. Hai în codrul cu verdeață, unde soare plâng în vale, stânca stă să se prăvale în prăpastia măreață. Acolo, în ochi de pădure, lângă bolta cea senină și sub trestea cea lină, vom ședea în foi de mure. Și mi spune atunci povești și minciuni cu a ta guriță. Eu, pe un fir de romăniță, voi cerca de mă iubești și de-a soarelui căldură voi fi roșie ca mărul. Mi-ai desface de aur părul să-ți astup cu dânsul gura. De mi dau o sărutare, nimeni în lume nu o să știe, că-și va fi sub pălărie și apoi cine treabă are. Când prin crengi s-a fi ivit luna în noaptea cea de vară, mi ținea de sub soară, tu-i ținea de după gât. Pe cărare în bolți de frunze, apucând spre sat în vale, nu-mi da sărutări pe cale, dulci ca florile ascunse. Și sosind la-l porții prag, vom vorbi în întunecime. Grija noastră n-ai bunime. Cui? Ce-i pasă că mi-și drag? Încă o gură și dispare. Ca un stâlp eu stam în lună. Ce frumoasă, ce nebună e albastra-mi dulce floare. Și te-ai dus, dulce minune. Și-a murit iubirea noastră, floarea albastră. Floarea albastră. Totuși, este trist în